Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După cum bine știți, sunt cât de cât pasionat de audio și așa mai departe. Evident, nu am destui de mulți bani cât să îi sparg pe tot felul de echipamente, stații, cabluri, boxe și așa mai departe. Există întotdeauna o soluție de compromis, care nu este neapărat scumpă și nu este nici neapărat ieftină. Se potrivește într-un mediu sau într-un ambient din ăsta foarte fancy, așa, poate, eu știu, ai o sufragerie cu mobilă neagră sau mobilă deschisă și vrei tu să faci așa un ambient, ai nevoie de un sistem audio care să umple camera, dar pe care să-l poți lua după tine, știu și eu, în altă cameră sau în altă locație, în cazul în care ai 2 sau 3 sau 4 locații și așa mai departe. Există, bineînțeles, o categorie de oameni și o categorie de utilizatori care se vor bucura de acest produs, iar motivul pentru care l-am ales, evident, este calitatea audio, care, e bine, nu este neapărat discutabilă, dar din punctul de vedere al unui sistem audio profesional, să spunem așa, o boxă portabilă pierde teren considerabil. Dar pentru ceva portabilitate, ceva baterie, sistem Bluetooth și așa mai departe, avem Onyx Studio 6, o boxă Bluetooth de la Harman Kardon, o boxă calitativă cu o amprentă muzicală destul de interesantă și care promite să livreze o calitate audio superioară față de ceea ce putem găsi în acest segment de preț în categoria de soluții portabile, să spunem așa, pentru că această boxă nu o să depășească niciodată sau sub nicio formă un sistem audio profesional sau un sistem audio dedicat audiofililor. Hai să deschidem cutia, vorbim despre câteva generalități tehnice, o testăm și, bineînțeles, o să ne dăm și cu părerea despre cât de bine sună sau cât de bine nu sună. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate, cine știe, o să fim colegi. Mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia, capacul dăm la o parte și aș vrea să vă spun prima impresie despre cutia aceasta. Totuși trebuie să vă anunț și că această boxă se învârte undeva în jurul sumei de 1000 de lei. Și în comparație cu JBL, care practic tot al lui Harman Kardon este, experiența sau cutia sau ceea ce vezi prima oară, parcă cumva îmi place mai mult la JBL și JBL e mai ieftin, adică Extreme e mai ieftin decât Onyx-ul. Dăm capacul acesta la o parte, iar aici avem câteva chestiuțe interesante, dar pentru că este cutia prea mare, o să scoatem boxa dinăuntru și cam atât. Asta e tot ce găsești. Aici avem adaptorul pentru priză, cablu pentru Europa și în partea cealaltă avem așa un alt tip de priză cu un alt tip de priză cu un alt tip de priză și, bineînțeles, papetăria aferentă. Asta mi se pare risipă. De ce? Pentru că sunt niște resurse de care noi nu avem nevoie, cel puțin aici în Europa. Și atunci, decât să le vândă pe toate sau să le bage pe toate într-un pachet, mai bine le livrau în funcție de zonă sau în funcție de regiune. Sau pur și simplu făceau un singur cablu și te duceai și îți cumpărai, nu știu, un adaptor sau ceva de genul ăsta, care era oricum mult mai ieftin decât să includă cablurile astea în pachet. Să desfacem încărcătorul pentru că avem nevoie de el. De ce? Pentru că am testat boxa și evident i-am consumat bateria, care ține undeva la 8 ore. Evident, 8 ore în acte, 5 ore, 6 ore pe experiența personală. Când te gândești la o boxă portabilă, te gândești așa, gen, băi, ce poate să fie interesant la o boxă portabilă? Dar nu, uite că există, gen, opulență în domeniul acesta. Și tada, este questionably fashionable, cum spun americanii. E discutabilă din punct de vedere al designului unei boxe. E mai mult o bijuterie sau mai mult un accesoriu pe care îl pui undeva pe un raft și arată așa bine. În ceea ce privește designul îmi place foarte mult. Personal nu prea mă încântă pe mine combinația de culoare, adică albastru, bleu-marin cum îl văd eu și cu ceva gold, dar există oameni care se vor bucura de acest design. Bineînțeles, varianta pe negru mie îmi place mai mult. În ceea ce privește calitatea construcției, aici avem un mâner de aluminiu, o textură, sau mai bine spus un material textil care îmbracă boxa, iar aici în partea din față avem butoanele.
Întoarcem boxa pe partea cealaltă și găsim o limbuță pe care o dăm la o parte și avem acces la porturi. Iar aici avem o mufă jack, mufa de încărcare și mufa de alimentare. Iar această limbuță este făcută din cauciuc. De ce? Pentru că această boxă are protecție la apă. În cazul în care o ai la mare undeva și o pui acolo pe un șezlong și vine valul și ți-a inundat prosopul. Nu știu. Sau pe terasă undeva ai două măsuțe de cafea, boxuța pusă și ai uitat-o și a venit ploaia. Ce te faci? Uite că este rezistentă la apă. Nu, în momentul acesta sunt destul de răutăcios. Îmi place foarte mult designul, de ce să vă mint. Nu consider că se potrivește cu foarte multe ambienturi, să zic așa, sau foarte multe decizii de design în ceea ce privește un design interior, dar ea ca produs este foarte interesantă. Cumva seamănă cu o poșetă. Păi bine, e o poșetă. Trebuia să fac o poșetă cu boxă portabilă, în orice caz e foarte solidă și foarte grea. Evident, o vom testa cu una bucată produs iOS și una bucată produs Android. De ce? Pentru că iOS-ul nu suportă aptX HD și are un singur codec Bluetooth, iar Android-ul are ceva mai multe și, bineînțeles, doar o ureche fină sau dacă le ai unul lângă celălalt îți vei da seama neapărat de calitatea sunetului, dar pe niciunul nu am observat o diferență majoră. Să trecem rapid și printre specificațiile tehnice. Avem protecție la apă IPX7, Bluetooth 4.2 ce suportă cele două codecuri A2DP 1.3 și AVRKP 1.6. Avem un difuzor pentru bas, aka woofer, de 120 de mm și un tweeter de 25 de mm. Puterea acestora este de 1 ori 50 de W RMS, iar frecvențele sunt de la 50 de Hz la 20 de kHz. Timpul aproximativ de încărcare al acestei boxe este de 5 ore și cântărește cu puțin sub 3 kg. Să trecem și la partea interesantă a acestui test, să spunem așa, audiția în sine. Totuși trebuie să luați în considerare faptul că sunetul trece pe la mine prin microfon, după aia prin cameră, este puțin procesat și după aia ajunge la voi în boxe sau în căști sau în difuzorul de la telefonul mobil. O să vorbim după despre ceea ce înseamnă capabilitatea de redare a acestei boxe în mai multe genuri de muzică. Punctele ei forte sunt așa: muzica jazz, muzica blues, muzica veche, muzică din anii 70, 80, 90, rock, heavy metal vechi. În ceea ce privește sunetul modern, basul puternic, cum ar fi DNB, dubstep, sau pe partea de metal, cum ar fi grindcore, heavy metal modern sau pur și simplu fusion-uri din astea foarte nebune, unde găsești instrumente agresive, voci foarte agresive, e bine, acolo basul tinde să acapareze toată experiența muzicală. În schimb, pe partea cealaltă, la aspectul celălalt al muzicii mai liniștite, să spunem așa, e bine, boxa are un sunet foarte rotund și este capabilă să umple o sufragerie destul de mare și îmi place extraordinar de mult cum se simte toată senzația pe care o ai atunci când asculți muzică. La aspectul celălalt, al muzicii mai liniștite, atunci când asculți, nu știu, un slow blues cu o chitară, o voce feminină sau o voce de bărbat groasă, ei bine, boxa redă cu acuratețe fiecare frecvență, fiecare instrument, fiecare notă, cu cea mai mare precizie și îmi place foarte mult acest lucru pentru că pe lângă asta are și un sunet rotund. Genurile muzicale sunt cât se poate de variate, vocile sună foarte bine și per total nu am ce să comentez. Hai să vorbim puțin și despre JBL Extreme, care este o boxă, din nou, destul de scumpă, undeva la 800 de lei. În comparație cu aceasta, JBL Extreme nu este capabilă să redea sunetele cu o asemenea acuratețe și nu are un bas și per total o semnătură atât de interesantă ca acest Onyx 6. De ce? Pentru că JBL Extreme e mai mult către bas orientată, mai mult către a lua după tine la plajă, o scap pe jos și așa mai departe. Aceasta este capabilă să redea mai multe stiluri muzicale și să ai o experiență de audiție
cât se poate de clară, cât se poate de fină în ceea ce privește un astfel de produs. Cam atât ar fi pentru astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest produs în secțiunea de comentarii de mai jos.